Cât poți câștiga real din laminare și extensii Gene? Hai să facem un calcul real. Lucrăm 6 zile pe săptămână. Zilnic facem 2 cliente la extensii Gene și 3 cliente la laminare. Prețurile medii din Chișinău sunt de 500 de lei pentru extensii Gene și de 400 de lei pentru laminarea genelor. 2 cliente câte 500 de lei avem 1000 de lei și 3 cliente câte 400 de lei avem 1200 de lei. Deci, un total de 2200 lei pe zi. Acum, pe lună, 24 de zile lucrate înmulțim la 2200 lei pe zi și, atenție, primim 52.800 lei lunar. Și asta fără program non-stop. La cursurile noastre, noi te vom învăța nu doar tehnica corectă, dar și cum poți tu să ajungi la aceste cifre. Scrie Gene în mesaj și primește toate detaliile.